rămân și mai mândri la acest început de an. La mulți ani! La mulți ani! Suntem în 2023, la mulți ani tuturor. Cred că e prima ocazie cu care ne vedem după acest început de an, la acest început de an. Iar prima veste a anului e aceea că Asociația Maria Tănase, care a organizat aceste momente pline de istorie și de cultură astăzi la sediul Asociației Frăția, a intrat în Federația Asociațiilor Românești și Moldovenești din Piemonte și o avem alături de noi pe Nati, președinta Federației, care bănuiesc că vrea să ne spună câteva cuvinte despre acest mare pas. S-a mărit Federația. Ok. Bună ziua tuturor! La mulți ani spun și eu, chiar dacă ne întâlnim de fiecare dată, suntem și astăzi în familie, pentru că suntem oameni cunoscuți de fiecare dată, ne cunoaștem între noi, de fiecare dată este o emoție când trebuie să vorbesc în fața tuturor. Așa cum ai spus tu, Anca, într-adevăr, Asociația Maria Tănase, organizatoarea evenimentului de astăzi, a reintrat să facă parte din Federația Asociațiilor Românești și Moldovenești din Piemonte. Asociația Maria Tănase este membru fondator al FARM. Ne bucură acest lucru pentru că acum suntem 9 asociații, iar obiectivul nostru, așa cum bine știm, este să învățăm, să lucrăm împreună, iar evenimentul de astăzi o demonstrează din plin, pentru că suntem oaspeții Asociației Frăția, o altă asociație membră FAN. Împreună, pentru că astăzi vom vorbi și despre unire, împreună putem să facem lucruri frumoase și mărețe, putem să facem lucruri importante pentru comunitatea românească din Torino și putem să lăsăm o urmă aici, unde locuim noi și să transmitem, mai ales tinerelor generații, acestor copii care sunt aici. Vă mulțumesc, n-am să spun mai multe, o să las cuvântul invitaților de astăzi și vă doresc o după-amiază frumoasă. Mulțumesc! Bun, avem multe teme despre care vom vorbi astăzi și avem 4 invitați de onoare. Nu știu dacă o să încerc să vorbesc cât mai mult în limba română, pentru că până la urmă vorbim despre istoria României și despre cultura noastră, însă la un moment dat va trebui să vorbesc și în limba italiană. În română vă spun că vom vorbi despre Mica Unire, evenimentul a plecat de la sărbătorirea Micii Uniri, care a avut loc pe 24 ianuarie 1859. Mai multe detalii ne va da chiar părintele doctor în istorie Justin Androne. Alături de părintele Justin îl avem pe Francesco Paganelli, prietenul nostru de ani de zile, este mereu alături de asociațiile noastre, de comunitatea română, este scriitor, traducător. El ne va vorbi despre o temă care se celebrează tot în această lună, are și legătură cu România, dar și cu întreaga lume, de la care sper să reușim la un moment dat să învățăm din ceea ce ne veți povesti, și anume despre Holocaust, și să tragem o lecție de viață astfel încât să nu se mai repete, pentru că de multe ori vedem și azi că în lume, într-un colț de lume, totuși se mai repetă astfel de evenimente și nu vrem să se mai repete. Vom vorbi și despre Mihai Minescu cu doamna Georgeta Gălușcă, profesor, scriitor, da, trebuie spus, pe care o avem astăzi alături de noi, și vom avea și o altă cheie de a vedea această mică unire prin cuvintele și prin povestirile profesorului și scriitorului Francesco Altieri în stânga mea. Bun, dau cuvântul repejor doctorului preotului, doctor Justin Androne, pentru că știu că sunteți cumva pe grabă și exact, și vrem să aveți tot timpul din lume pentru a povesti cum s-a înfăptuit unirea, care este semnificația și care este legătura chiar și a bisericii cu acest moment istoric. Vă mulțumesc frumos. Chiedo scuze prima ai nostri invitati italiani perché parlerò in romeno. Non perché non posso parlare solo in italiano, ma da rispetto per queste associazioni che sono romeni, mi permetto non offendervi, ma di parlare in romeno. Îmi manifest bucuria că sunt astăzi împreună cu dumneavoastră
Orice acțiune de unitate este o acțiune de viață. Să știți că nu putem fi vii dacă nu suntem uniți. Nu avem cum să fim vii. Omul viu, se vorbește în biserică de omul treaz, sau se mai vorbește despre trezvie. Și am studiat etimologia acestui cuvânt, de fapt un cuvânt destul de vechi. Este format din două cuvinte, din treaz și viu. Înseamnă să fii treaz viu. Sună paradoxal, dar să știți că poți fi în același timp și treaz și mort. Chiar dacă sună oarecum anacronic, a fi treaz și a fi viu înseamnă a vedea dincolo de ceea ce se vede. Înseamnă a raționa, înseamnă a gândi la un nivel superior. A fi treaz mort înseamnă doar a te mișca cu anumită ritmicitate fizică, dar practic în conștiință, practic în libertatea ta de a alege să fii mort. Vedem foarte mulți morți vii astăzi pe stradă, plini de încarcerarea propriilor vicii, care duc în cele din urmă la disperare. Eu, ca preot, întâlnesc foarte multe cazuri. Nu am întâlnit așa multe cazuri când am venit în Italia. Acum, din ce în ce, mai multe cazuri de oameni disperați. De aceea, vă spun că am o bucurie extraordinar de mare când vă văd uniți. Unitatea înseamnă ceea ce spunea Sfântul Apostol Pavel, să vă purtați sarcinile unii altora. Cea mai mare greutate a omului pe care l-am văzut în spital bolnav, în general de cancer, bănuiesc că știți toți că această maladie face ravagii în rândul semenilor noștri, dar cea mai mare suferință e aceea când oamenii sunt singuri. Am fost la o fată foarte tânără, de 32 de ani, o chema Loredana Doina, și n-a putut să intre nici soțul ei, n-au putut să intre nici părinții, copiii n-aveau, și a suferit de o formă foarte agresivă de cancer. Când am intrat acolo și m-au mascat, zicei că sunt de pe Enterprise. Acolo am intrat, am ajuns în salon, se uita în ochii mei și singurul lucru pe care mi l-a mărturisit a fost că se bucură că nu mai este atât de singură. Singurătatea este forma cea mai sigură de a te duce spre depresie și există două tipuri de singurătăți. Singurătatea prin izolare se face astăzi pentru cei care obțin acest beneficiu, condamnați la moarte de a-i băga într-o cameră doar cu alb și de a-și pierde la un moment dat luciditatea, și era singurătatea între mulți. Eu întâlnesc și pe la spovedit oameni care sunt căsătoriți, dar sunt singuri în doi, știți? Asta este o singurătate mult mai destructivă decât aceea prin izolare. Și tot de aceea mă bucur că sunteți împreună în unitate. Sper să nu fie numai o unitate formală, ci să fie și o unitate de fond. Să știți că voi duceți Biserica lui Iisus Hristos epicletică în viața voastră de zi cu zi prin aceste asociații, dacă aveți mai mult fond și nu formă. Știți cine spune asta? Titu Maiorescu. Apropo, să vă spun câte ceva despre el. Titu Maiorescu, în momentul în care s-au întors bonjuriștii, elita intelectuală plecată în străinătate și veneau îmbrăcați în stil cavaleresc, băgau foarte multe cuvinte franțuzești acolo, mai ieftin o lăsau, au fost denumiți bonjuriști. Și erau văzuți așa ca niște filfizori, știi? Ei, dar ei reprezentau oarecum, cum o să vedem, unitatea poporului nostru. Mica unire, eu vin după o răceală puternică, n-am coronavirus. Mica unire este cel mai deștept lucru pe care l-au făcut românii vreodată. Nu o să vă spun lucruri foarte cunoscute, pentru că voi sunteți destul de inteligenți și le știți deja. O să vă spun câteva chestiuni mai inedite pe care le-am cercetat în documente de-a lungul activității mele, când am lucrat pentru teza de doctorat în Academia Română
am avut un subiect extraordinar. Presa ecleziastică românească de la apariții până în 1918. Și în presă găsești cei mai savuros, dacă ai timp și te uiți și mai iei câte un articolaj și mai diseci, vezi foarte multe, sau întâlnești foarte multe lucruri interesante. Vă spuneam că este cel mai deștept lucru pe care l-au făcut românii. Gândiți-vă doar atât. Dacă nu ar fi existat această mică, mare unire, să-i spunem din nou așa, să ne exprimăm oximoronii, dacă n-ar fi existat această mică, mare unire, la ce se uneau Bucovina, Basarabia și Transilvania în 1918? La ce statalitate trebuiau să se alipească? Eu aș numi pe asta Marea Unire și pe un pic mică unire, pentru că statalitatea modernă a României începe cu această unire. Da. Am fost puși în situația de a fi creator de istorie. Propria noastră istorie. Asta s-a întâmplat în 1859. Și vreau să vă spun că și alte popoare au luptat pentru a-și face state naționale. Hai să ne gândim la Germania. Germania a trecut prin vreo 3 războaie până și-a făcut un stat național. Hai să ne gândim la Italia, că suntem în Italia. Italia a trebuit să participe la vreo 2 războaie, la vreo 2 revoluții și la vreo 4 plebiscite, din câte mi-aduc aminte, ca să realizeze cât de cât un stat național. Românii n-au avut parte de războaie pentru că au avut o diplomație providențială. Extraordinară. A fost o elită politică excepțională. Și să nu credeți că erau mulți. Am mai auzit chestiunea asta. Nu erau mulți. Erau în jur de vreo 40 de oameni. În jur de vreo 40 de oameni excepțional pregătiți și de ce să nu-i numim, chiar dacă e pretențios astăzi, și patrioți. Erau și patrioți. Nu erau patriotarzi. Adică lălăitorii numele patriotismului. Erau patrioți. Și ceea ce s-a întâmplat în 1859, practic, este consecința a ceea ce a fost mult mai înainte. Uitați, logic, putem să vorbim despre unire. Doamna profesoară mă poate corecta că aici e un joc logic de cuvinte. Putem vorbi de unire fără unitate? Unitatea reprezintă ceva ființial care ai în comun. Unitatea reprezintă un aprilie al inimii comune. Așa spunea un filozof, Vladimir Ianchelevici, un aprilie al inimii comune. Iar Eminescu, o să vorbiți despre Eminescu, a declarat tranșant: independența și unitatea este suma vieții istorice a unui popor. Clar. Noi, în 1859, sărbătorim, practic, o unire a unității. Pentru că această unitate a existat de mult timp, măi fraților. Gândiți-vă doar la faptul că românii, în toate colțurile, în toate zonele, se înțeleg prin limbă. A existat o unitate de limbă, a existat o unitate culturală, a existat o unitate de credință foarte importantă. Nu că sunt eu preot, vă spun asta, istoria o dovedește, și a existat o unitate de tradiții strămoșești, o unitate de limbă. Nu vreau să greșesc, dar prin 1700 și ceva a trimis împăratul Habsburg o delegație să se intereseze cum mai sunt treburile în Bucovina. Și ăla s-a întors și a spus: fiți atent, măria voastră, că ăștia din Bucovina vorbesc atât de bine românești ca aia din Moldova, care nu e a noastră, încât mâine se pot uni unii cu alții. Da? Există această mărturie. Domnul Ion Aurel Pop, președintele Academiei Române, explică mai pe larg în lucrările sale fenomenul menționat. Apoi, această unitate de limbă a fost
ținută cu foarte multă jertfă. Nu știu dacă vă aduceți aminte despre aspectul istoric conform căreia din secolul secolele 10-11, în biserica noastră apare ritul bizantino-slav. Înainte se vorbea o limbă latină vulgară, populară, spunea Vasile Pârvan în lucrarea lui Getica, o latină populară. Se folosea, nu intru în detalii foarte controversate, că noi am învățat pe toți să vorbească de pe planetă, cu pelagică, dar nu, astea sunt bine. Vrem să ne glorificăm prin trecut, eu înțeleg, am fost cei mai tare pe planetă, dar nu, așa. Asta e o mare prostie, să încercăm să ne glorificăm prin trecut. Asta e o mare capcană. Și să ne travestim. Asta e o travestire a unui complex de superioritate, nu de inferioritate. Eu când aud, asta e ca o mică paranteză, când aud ideea asta, nu știu dacă ați auzit-o și voi, românașul. Mă omoară diminutivarea asta. Deja, și noi folosim de multe țărișoare. Tu practic te gândești că e o țăroaie, că dacă e țărișoară. Sau când zici românașul. Românul nostru știi să facă de toate, că nu dezluce ce vin ăștia cu televizoarele lor, cu avioanele lor, cu... Bine că n-am vorbit în italiană, vine, că românul nostru de fapt le știe pe toate. Nu. Să știți, un filozof al istoriei se numea Rank. Spunea, istoria este ceea ce s-a întâmplat. Și noi avem multe lucruri extraordinare în istoria poporului nostru, dar reale, pe care să le expunem. Nu trebuie neapărat să le bombastizăm, să le amplificăm inutil. Se vorbea o latină populară, însă, de prin secolul 6-7, așa s-au așezat pe teritoriile daco-romane, din partea asta, în nord de Dunăre, s-au așezat niște civilizații migratoare, printre care avarii și slavii. Slavii au rămas acolo, unii au fost pașnici, alții un pic mai războinici, în fine, la un moment dat s-au încreștinat și ei. Și le-au cerut daco-romanilor în felul următor. Zic, bun, pe voi nu v-am putut slaviza, că ăia din sudul Dunării au fost cam toți slavizați, ăștia nu. Și nu v-am putut slaviza, dar vrem și noi să participăm la cultul divin în biserică. Pe ce facem? Și atunci Petre Panaitescu, marele istoric, a cercetat și a spus așa, mai mari căpeteniilor de atunci daco-romane au fost de acord ca să celebreze în slavona de redacție medio-bulgară pentru a înțelege și ăștia și pentru a nu-i pierde cumva cum s-au pierdut slavii din Apus, Croația și așa, în multiplul lumii catolice. În fine, ce să vă spun, în cancelarele domnești, în toate lucrurile oficiale se folosea limba slavonă de redacție medio-bulgară, mai era și limba slavonă de redacție sârbă. Se folosea un pic pe timpul lui Ștefan cel Mare, dar s-a scos. Cam asta. Ce înseamnă de redacție medio-bulgară? Vedeți că acum facem și câteva specificări, să vă rămână în cap lucrurile astea. Limba slavonă, cum ar fi și limba latină, este limba moartă. Peste limba moartă vine influența limbii vii, de redacție medio-bulgară, vorbit atunci în sudul Dunării, mai ales în zona Bulgariei. Aia se folosea în cancelarele domnești. Dar eu vă întreb pe dumneavoastră, cum credeți că se vorbea, hai să spunem, după formarea statelor medievale românești în secolul XIV, cum credeți că se vorbea în Moldova, în Oltenia, în Muntenia, în Basarabia, că acum nu zic că e o altă Moldova, dar ca să specific, în Transilvania, cum se vorbea? Se vorbea tot românește, așa cum s-a cristalizat, zicea Vasile Pârvan, că limba română este o sinteză între elementul autohton, între elementul colonizator și între celelalte elemente care au fost ansamblate, simbioze dintre cele două. Deci este o minune. Îi mai aud pe unii, Doamne, noi, de când ne știm am vorbit românești? Nu, limba română e prin secolul 7-8, prima dată putem cât de cât vorbi despre limba română și atunci foarte palid. Putem vorbi despre o limbă daco-română. Până atunci era în procesul de formare această limbă. Ei,
Românii vorbeau totuși în felul lor, așa cum erau obișnuiți. Dar încet, încet, în slujirea în biserică, slujindu-se în slavona de redacție medio-bulgară, oamenii au început să se înstrăineze pe limbă, cel puțin în partea oficială, cum ar fi actul, cum ar fi slujba în biserică. Și mi-aduc aminte, apropo de limbă, de marele mitropolit Varlam al Moldovei, care a fost mitropolit al Moldovei până în 1653, și el are o cazanie în 1642-43 scoasă la Iași, unde în cuvântul către cetitoriu, cum era atunci, scrie așa: am făcut această cazanie prelimba românească pentru toți cei care se află pravoslavnici în această limbă. N-a zis numai pentru moldoveni. Haideți să vă mai spun încă unul. Nicolae Iorga a făcut o cercetare amănunțită și a constatat că această cazanie era multiplicată de mână și vândută în Transilvania în foarte multe sate și foarte multe regiuni. Îmi rămâne în cap un preot urs din muntele Someșului Cald a cumpărat cazania cu 10 oi și vreo mei. Înțelegeți? De așa era atunci. Era o chestiune destul de mare. Și cumpăratul s-a găsit în muntele Someșului Cald o parte din manuscrisul cazaniei cumpărate. Nicolae Iorga s-a ocupat de chestiunea asta și are și o lucrare în domeniu. Apoi, haideți să vă aduc aminte de mitropolitul Moldovei Dosoftei, care a făcut prima versificare în limba română. Puțin știm astăzi. Deci, prima versificare, psaltirea în versuri, în 1673. Și rămâne în cap. Când aud psaltirea în versuri și trăim ce trăim acum, mă împușcă în sinapse următoarele versuri. Cine face zi de pace, turnuri de tărie, duce o viață fără grijă, în sa împărăție, că e mai bună dinpreună viața cea de obște decât oaste ce desparte. Nu mai știu ce mai acolo, era un psalm. Dar prima versificare în limba română, din care s-a inspirat și Eminescu, unii care glorifică trecutul nostru, spun că s-a inspirat și Schopenhauer și așa mai departe, dar în fine, o lăsăm în parte. Dar Eminescu, să știți că s-a inspirat din versificarea dosofteniană. Apoi, Dosoftei, în 1679-1680, traduce în limba română liturghia pentru preoți. Și acolo spune așa: această liturghie este tradusă în limba română ca dar limbii române. Ca dar limbii române. Haideți să vă dau ca dar limbii române. Așa este în introducere. Apoi să vă mai dau un exemplu de prefață. Ați auzit de mitropolitul Simeon Ștefan în secolul al XVII-lea, cel care îți faci testul mâine și mă anunț. Cel care a tipărit Noul Testament de la Bălgrad, așa se chema înainte Alba Iulia, în 1648. El a fost, prefețele sunt semnate, că ăsta a fost mai șmecher, de principele Gheorghe Racoții, dar prefețele sunt făcute amândouă de Simeon Ștefan, iar într-una dintre ele spune așa: limba română a fost mult asuprită și multe limbi s-au perindat pe la noi, dar numai acea limbă este bună care are circulație ca banii. Ce poți să faci cu banii care circulă doar într-o singură țară sau care circulă într-o singură provincie? Acei bani sunt buni care circulă în toate provinciile. Tot astfel și acea limbă este bună care este cunoscută de către toți. Și doamna profesoară poate vă spune că și Eminescu a mai folosit această traducere în 1648, mai ales când s-a inspirat acolo împărașii proletari, a avut niște tensiuni, niște tumulturi și a făcut și un comentariu, dar pot să vă dau mult mai multe exemple despre unitatea de limbă. Haideți să vă spun despre unitatea de cultură. Păi, să vă aduc aminte că foarte mulți transilvaneni se școleau în academiile din Regat, Academia Mihailiană,
Academia Sfântul Sava mai târziu, Academia de la Sfinții Trăierari din ea și ce să mai vorbim despre lucrurile astea. Să vă mai aduc aminte, nu știu dacă dumneavoastră cunoașteți aspectul, Transilvania, din ultimul pătrar al secolului al XI-lea, ești de acord, nu? Din ultimul pătrar al secolului al XI-lea, intră sub dominație maghiară și pe urmă tot așa. Când s-a dus, apropo de asta, când s-a dus Nicolae Bălan cu actul de unire semnat la Gheorghe din Băsești în casă, s-a dus în Moldova și pe urmă la București și cei din Moldova atunci au spus de 1000 de ani v-am așteptat. De 1000 de ani v-am așteptat. Era o chestiune care arăta o simfonie a unei unități de 1000 de ani. În fine, Transilvania duce cea mai neagră perioadă în istoria ei, din 1688 încoace. Și până atunci a fost răscoala în 1541 al Gheorghe Doja, pentru că erau asupriși, dar din 1688 Transilvania iese de sub suzeranitate otomană și intră sub suzeranitate habsburgică. Un lucru teribil. Și apar diplomele leopoldine, apare falsul din 1698, când sunt obligați, sunt mințiți. Eu am studiat acest document, documentul de unire din 1698, 1699, și au pus în limba latină primele foi. Cei 38 de protocol care au semnat nici nu cunoșteau limba latină, deci este foarte interesant cum au semnat. În fine, nu intrăm în amănunte, dar credința ortodoxă a românilor din Transilvania era denumită religia ilicita, iar ei, ca nație, erau considerați națiune ilicită, a propria lor țară fiind majoritari. Un lucru teribil. Deci, asta a fost. Transilvania este martirul poporului român, să știți. Cei mai mulți martiri, eu am vizitat personal și vă sfătuiesc să o faceți în Tirolul de Sud, pușcăria de la Kufstein, unde acolo au sfârșit, apar numele așa, Oprea Miclăuș, Moise Măcinic, Ioan din Aciliu, și nu sfârșeau așa că te pușcau în cap, nu, te mai tăiau cu ferăstrău, te mai cingeau niște chinuri înfiorătoare. Dar ce m-a uimit extraordinar este că la Schitul Cornet, pe Valea Oltului, ctitoria lui Mareș Băjescu, un boier renumit din Muntenia, am găsit un document aruncat în pod care vorbea despre Vama Racovița. Dar am găsit ceva impresionant și real și scris despre asta și m-a emoționat. Cum te uita la o telenovelă și ți-ar da lacrimile. Știți ce făceau românii care erau obligați să-și îngroape morții în altă lege în Transilvania? Mai ales după 1768, după generalul Bucov și Maria Tereza, când au aruncat în aer o grămadă de mănăstiri. Se spune că noaptea își înfășurau morții niște pânze foarte rezistente albe și cărau pe niște cărări secrete ale munților și treceau fără a fi depistați de santinelele de la Vama Racovița și am văzut în document așa scris: și treceau munții ajungând la râmnic cu vâlcii ca să-i îngroape cu popul ortodox. Păi, numai dacă ai așa un simț al participării la celălalt, poți să faci asta. Și dacă ai multe lucruri în comun, poți să faci chestiunea asta, altfel nu poți să o faci. N-ai cum să o faci. De credință. Să vă aduc aminte de ctitoriile pe care le-a făcut domnitorul Constantin Bălcoveanu când vă duceți de la Sibiu spre Brașov, treceți pe lângă Sâmbăta de Sus, unde a fost Părintele Teofil, treceți acolo. Sâmbăta de Sus este ctitoria unui domnitor din țară românească, Constantin Bălcoveanu. Să vă aduc aminte de ctitoria lui Matei Basarab, înainte de Constantin Bălcoveanu, în secolul al XVII-lea, de la Turnul Roșu, tot în Sibiu. Apoi, să știți că trecătorile munților erau ca niște străzi, unde mereu
se mișca cultură din Transilvania, venea cultură din țara românească. Diaconul Coresi, în secolul al XVI-lea, a tipărit o parte în slavonă, la Râmnicu Vâlcea, pe urmă o bună parte la Brașov. Evanghelia cu învățătură avea deja tipicul în românești, era tipărită aici, în Transilvania. Aveau niște colaborări de limbă, de credință, nu? Și de tradiții extraordinare. Nu doresc să lungesc mai mult această explicație, dar ceea ce s-a întâmplat în 1859 este o concluzie a ceea ce a existat de o grămadă de ani. Hai să zicem așa, să fim realiști. Cel puțin din secolul X încoace. Ce a existat și înainte, că s-au format încet, peste daci. O parte din populația daco-romană s-a mai dislocat după retragerea aureliană, s-a mai dus în sud, în fine. Dar există o unitate când le-a zis, când reprezentanții regelui Ferdinand au spus de 1000 de ani v-am așteptat, sunt 1000 de ani de lucruri în comun, deci de unitate, nu? Și noi ne rugăm în biserică, unitatea ființei, deci a existat o unitate a ființei românești. Și să știți că lucrul ăsta a mai fost observat. În punctul 6 din declarația lui Tudor, Revoluției lui Tudor Vladimirescu, se spune așa, făcea apel la divanul Moldovei și spune, dorim să ne unim, măcar să vorbim, pentru că suntem de un neam și de o lege. Extraordinar. Mi-am adus aminte și plonjez nou un pic în istoria medievală de Maxim Brancovici. Maxim Brancovici a făcut o împăcare extraordinară între mitropolitul Maxim Brancovici al țării românești, între domnitorul Radu cel Mare, a avut el niște treburi acolo, și domnitorul Moldovei de atunci. Și printre altele le spune, cum voi vă certați în halul ăsta că sunteți de un neam și de o seminție? Aveau conștiința seminției. Și când spun acest lucru, mă gândesc din nou la Eminescu. Pentru prima dată în viața lui, Eminescu a fost remunerat pentru poezii ce a trimis-o lui Iosif Vulcan pe la ora de pe acolo. Și spre sfârșitul vieții a rămas Eminescu extraordinar de uimit. Cum nu o plătește cineva? Și de acolo îi trimite lui Iosif Vulcan o scrisoare și spune, nu mă așteptam ca dintr-un așa îndepărtat colț al României, vedea cu ochii minții cum România va deveni mare, se va întregi, se va perfecționa această unire a unității. Bun, în 1821 de așa exista această chestiune, în 1848 nu mai vorbesc, nu se vorbea despre unire în programe oficiale, decât în adunări populare, așa, în programe neoficiale, dar se vorbea despre această chestiune. Mai e încă o treabă. Elita aceasta care a făcut unirea din 1859 a fost o elită, haideți să ne simțim în termeni duhovnicești, mândri. A fost o elită a diasporei. A fost o elită a diasporei. Aduceți-vă aminte că după 1848, când rușii și otomanii au înnăbușit în sânge Revoluția din Principatele Române, foarte mulți din participanții de elite la această Revoluție au plecat, s-au refugiat în vest, în Apus, și au și rămas acolo. Vă dau exemplu totuși de câteva nume. Aduceți aminte de Mihail Cogălnicianu, nu? De Ioan Heliade Rădulescu, de Cea Rosetti, nu? De Mitre Bolintineanu. Ne aducem aminte, poate, în Transilvania, de Simeon Bărnuțiu, de Andrei Șaguna și așa mai departe. Ideea este că în secolul XVII era un control teribil otoman și chiar țarist pentru cei care mergeau în Occident. Dar cu toate acestea, mulți au reușit să treacă în Occident sau să ajungă la școlile occidentale și să facă studii. Îmi vine în cap trădătorul
din cauza căruia a murit Constantin Brâncoveanu, asta e altă poveste, o descrie Mircea Bălan în Istoria trădării la români, unchi sau Constantin Cantacuzino Stolnicu și apoi Dimitrie Cantemir. Au făcut în secolul 18, 17, 18, au făcut școală la Universitatea Patriarhiei Ecumenice, care, ce credeți, era filială a Universității din Padova. Atunci, este un lucru extraordinar. Apoi, mergând în istorie pe mai departe, după 1829, când s-a ridicat monopolul economic al Imperiului Otoman asupra provinciilor românești, de prin 1830, foarte mulți tineri și oameni de cultură au reușit să-și desăvârșească studiile în apus. Hai să dăm câteva exemple, chiar dacă dumneavoastră le știți. Ion și Dumitru Brăteanu, Dimitrie Bolentineanu, Nicolae Bălcescu, dar ce să mai spun despre Junimea, că ați auzit despre Junimea, sunteți o asociație. Junimea a fost una dintre cele mai teribile asociații culturale înființată de Titu Maiorescu, om de mare cultură, om politic, nu intru în detalii că nu mai terminăm. Așa, Titu Maiorescu. Titu Maiorescu a făcut studii la Academia Tereziană de la Viena, dacă nu mă înșel, și pe urmă a urmat filosofie și litere la Paris și pe mai departe am impresia că a ajuns și pe la Berlin. Mihai Eminescu a făcut la Viena, Berlin, pe urmă. Haideți să vă spun de Mareșalul Averescu, care e mare general de la Mărășești, Oituz. A făcut un decret de studii și a definitivat studiile la Torino, aici. Mareșalul Alexandru Averescu, așa ca să ne simțim și noi un pic orgolioși că suntem în Torino. Mulți alții, Tache Ionescu, Iuliu Maniu, care a făcut la Budapesta și Viena, și exemplele pot continua. Ei, ăștia s-au întors de acolo cu ce? Cu idei. Ăștia s-au întors cu idei. Ziceți, sunteți la o asociație acum, suferim de oameni cu idei. Suntem foarte încredințați. Suferim de oameni cu idei, asta se întâmplă acum. Nu idioți, deci nu. Idee, da. Idee înseamnă o gândire profundă asupra unui aspect. Până când mergi la raționare, că totuși e diferență între gândire și raționare. Ăștia au avut idei. A venit Cogălnicianu în 1843 de la studii din vest și a descris primul curs de istorie din istoria României, Academia Mihailian, teribil. Au reformat învățământul, au reformat sistemul sanitar, au reformat o grămadă de lucruri și nu erau deloc proști, știau fiecare dintre ei vreo 4 limbi, cel puțin. Eu vă întreb pe voi, că vorbim de regalitate, Carol I, când a venit în 1866, cum se înțelegea cu politicienii români, știți? În limba franceză. În limba franceză. Am citit, bănuiesc că unii ați făcut-o, Memoriile Reginei Maria. Sunt publicate astăzi, reeditate, în fine. Regina asta, când a venit în România, era consternată, avea o frică extraordinară. Cum mă duc la niște barbare? Când a venit aici și a început să vorbească în franțuzește, cu ăla în germană, cu ăla altul, a afirmat în jurnalul ei că elita politică românească de atunci era cea mai bună elită din Europa. Na. Și Regina Maria nu era chiar oricine, era bătea la case mari. Bun. Ăștia s-au întors, ăștia sunt oamenii care au făcut Revoluția din 1948, din 1959, care vor face și războiul de independență din 1977. Unii vor ajunge chiar până la unirea din 1918 și așa mai departe. Ideea este următoarea. Cum era conjunctura înainte de a mă proferi? Cum era conjunctura atunci? Era favorabilă sau nefavorabilă? Dar în 1918 lucrurile au stat altfel. 16, 18, au stat altfel. Atunci ne-am poziționat cu ajutorul lui Dumnezeu de partea puterilor învingătoare, a Tanta, și totul a ieșit în favoarea noastră. Mai mult decât ne-am gândit. Odată o să mă chemați să vă vorbesc doar despre unirea din 1918 și că acolo sunt niște treburi foarte între. Bun.
Dar ideea este alta. În 1959 nu a fost așa. Nu aveam o situație economică foarte bună, nu aveam bani, nu aveam armată, o parte din Europa era împotriva noastră, situația nu era deloc în roz, deloc în roz. Cu toate acestea, a intervenit, după părerea mea, acum o trag și pe turta mea, providența lui Dumnezeu, adică purtarea de grijă a lui Dumnezeu. Dar să știți, glumă e glumă, dar chiar așa este, dacă o să vedeți și vă povestesc. Și mă apropii, ca să nu monopolizez doar o discuție. De ce vă zic că a fost o providență a lui Dumnezeu, o purtare de grijă extraordinară a lui Dumnezeu? Păi, după înfrângerea revoluțiilor din 1848, a existat o convenție în Turcia la Balta Liman, prin 1849. Ei, convenția asta a spus așa: de acum, Imperiul Otoman decide cine va fi domnitor, sfatul boierilor țării, cum ar fi astăzi Parlamentul, nu mai decide absolut nimic. Nu mai aveți voi să decideți voi nimic. Nu vă mai aveți voi să vă decideți propria soartă. Decidem noi, Imperiul Otoman, și totuși, ca să împace și cealaltă mare putere care a înăbușit în sânge Revoluția Rusia, Imperiul Țaristă, dar sub protectorat țarist. Și s-a mai hotărât ceva, s-a mai hotărât în felul următor, ca să se numească doi domnitori de către poartă pe o durată de 7 ani. Asta nu era chiar rău, că pe viață, astea sunt cam grele pe viață, ca și condamnările. Pe viață te obișnuiești cu un fel de a fi. Și dacă este și rău, atunci poți să devii un dictator sau să terorizezi o nație. Pe 7 ani. Acum, toată această convenție de la Balta Liman a fost lovită de nulitate de începutul războiului Crimeei, 1853-1856. Nu știu dacă știți, dacă nu vă spun foarte pe scurt, ca să vă folosiți. Și voi, ce este războiul Crimeei? Războiul Crimeei este catalogat în toate scrierile istorice ca un război religios. Mă, nu-l văd neapărat așa. Din ce cauză? Marile puteri, care erau în jur de 7 atunci, vroiau să aibă influență în zona Dunării. Aici e toată, să știți, adevărul istoric. Vreau să aibă influență în zona Dunării, mai ales la gurile Dunării, controlate deja de austrieci. Și rușii erau foarte supărați de asta, ca și francezi. Și o să vă spun eu, din ce cauză francezii au devenit așa de mari prietenii noștri. Dar scânteia războiului Crimeei a fost de la pelerinajul de la locurile sfinte. Apropo că mergem acum în pelerinaj acolo, știți? La un moment dat, prin secolul al XVIII-lea, sultanul a semnat un firman conform căruia catolicii orientali intrau sub protecția Franței, iar ortodoxii erau sub protecția mamei Rusia. Eu am văzut toată Rusia când se putea vizita și am văzut și mama Rusia în Stalingrad, în Volgogradul de astăzi. Așa. Deci, cam asta era treaba. Și acum, prin 1850, sultanul, ca să se pună bine cu Napoleon al III-lea al Franței, este așa: îți semnești și ții un firman, conform căruia tu la Biserica Betleemului, când o să mergeți în pelerinaj, o să o vedeți, la Biserica Betleemului puteți și voi predica, toți catolicii, din amvon. Dar țarului nu e plăcut deloc, țarul Nicolae I, absolut deloc. Și au făcut tot felul de presiuni prin trimiși și la un moment dat îi spune așa: ori ești de partea noastră, ori dacă nu ne raliem cu celelalte puteri împotriva ta. Și atunci sultanul în 1852 mai semnează un firman și le dă complet putere, fără să știe Napoleon al III-lea, ortodoxilor la Betleem. Când au venit catolicii în pelerinaj, scânteie, au început scandalul, pentru că ei știau că pot predica din amor, adică pot celebra. Și așa a pornit războiul Crimeei. Dar ideea era că Franța vroia să aibă putere la gurile Dunării și vrea să aibă putere atât de siguranță cât și comercială. Erau foarte importante aceste guri ale Dunării, stăpânite atunci de austrieci. Și mai e încă o chestiune.
Vă aduceți aminte de războaiele napoleoniene, da? Și apoi și de războaiele legate de Revoluția franceză. Ei, când s-au terminat și cu Napoleon, atunci așa, cu el, ba lui exilat și așa, s-a întâmplat o chestiune. Marele om de stat, Clemens von Metternich, în 1815, se băia, zice, hai să ținem un congres. Și a ținut un congres la Viena și a zis așa, ca să nu se mai întâmple războaie în Europa, trebuie să echilibrăm forțele. Și ce a făcut Franța? A luat toate teritoriile obținute sub războaiele napoleoniene și le-a trecut la Rusia și Austria. Ei, Franța n-a uitat niciodată asta. Ăsta, nu-l uitați, fraților, că aveți șansa să vă spun, nu că sunt vreun deștept, ci că m-am uitat prin documente, lucruri pe care nu aveți timp să-l faceți, poate toți. Ăsta a fost avantajul nostru providențial. Franța vrea să plătească o monedă celorlalte puteri care au desmoștenit-o de teritoriile napoleoniene. Și pentru asta a zis așa, vrem principiul națiunii, adică principiul autodeterminării. Toate statele să fie libere, să aibă o statalitate modernă, autodeterminată. S-a ridicat ministrul de externe francez, îl chema Alexandru Walewski, s-a ridicat la Convenția de Pace de la Paris, Congresul de Pace de la Paris din 1856 și a zis așa, românii vor să se unească. Atât a zis Alexandru. Știți cine este Alexandru Walewski? Este fiul Mariei Walewski și a lui Napoleon Bonaparte. Nu-i chiar oricine. S-a ridicat sus și a spus, românii vor să se unească. Mamă, cum a făcut Ladislau Gheorghe, care era reprezentantul Austriei. A nebunit când a auzit asta, că austriecii s-au împotrivit mereu. Nu-i nouă treaba, nu-i nouă. S-au împotrivit mereu unității românilor, dar nu pot zic eu cu o răutate, este un adevăr istoric, s-au mai împotrivit unii. Pentru cei care aveți rude prin Anglia, englezii nu ne-au iubit niciodată. Eu mai aud că în prima fază, niciodată. S-au opus mereu unirii românilor. Și acum și în 1918, în toate fazele. Dar știți din ce cauză? Și aici este explicația. Sunt cam haotică, dar zic să vă mai dau niște amănunt. Pentru că piața cea mai mare de desfacere a produselor englezești era Imperiul Otoman. Dacă Imperiul Otoman se destrăma, englezii trebuiau să intre în legătură cu toate stătulețele succesorale. Un lucru destul de greu. Hai vă mai spun un lucru. În 1877, când soldații români aveau pușca Crânca, se încărca pe țeavă și avea un singur foc, pe urmă intrai cu baioneta, dar nu scoteai sabia, atâta puteai să faci. Englezii au armat armata otomană cu puști Manchester de repetiție care aveau câte 24 de focuri. Da, aceiași englezi. Niciodată nu au fost de partea noastră și eu chiar m-am uitat cu atenție. Asta nu înseamnă, nu e un îndemn la vreo revoltă sau e o chestiune de istorie pură. Ei, și nu prea au fost de acord cu francezii, nici englezii, nici austrieci. Imperiul Otoman nu mai vorbesc, n-avea cum să fie de acord. Dar totuși, la Congresul de Pace de la Paris din 1956, s-a hotărât pe baza principiului autodeterminării un lucru extraordinar. O zis, Alexandru Walewski nu s-a lăsat. Atenție, români, lui asta ar trebui să ridicăm o statuie. Nu s-a lăsat și a zis, nu, domnule, românii vor să se unească. El avea și un statut și o greutate acolo. Și atunci ce au zis marile puteri? Hai să vedem, să facem niște adunări ad hoc, prin care să vedem care este voința totuși a românilor. Pentru că atunci se mergea, nu știu, și astăzi se mergea foarte mult cu peșcheșul, mai ales la poartă. Și mulți erau mituiți, se gândeau că așa se va și întâmpla. Ei, în 1856 expiră și mandatele celor doi domnitori numiți Barbu Dumitru Știrbei în țara românească și Grigore Alexandru Ghica în Moldova. Ce să vă spun? Că ăsta, Grigore Alexandru Ghica, avea o politică mai liberală, lăsa liberă presa. Așa au făcut cu Ogălnicianu ziarul Steaua Dunării. Așa a apărut Dacia Literar, Zimbru, Naționalul, toate astea, în Moldova.
Dar diaspora noastră ce a făcut? Diaspora a fost teribilă. Vreau să le spuneți multora, mai ales în România, diaspora. Ei, diaspora atunci a fost cam 50% din Unire. V-am spus cum au plecat la studii, dar nu numai atât. Mulți nu s-au întors. Dar ce au făcut acolo? Au înființat comitete pentru unire. Unul dintre aceste comitete la Paris se numea Dreptate, Frățietate, Unitate. Dar ce au mai făcut? Au înființat reviste. România Viitoare, la Paris, în 1850, Junimea Română, tot prin 1851, Junimea Română, Republica Română, în 1851 la Paris, în 1853 la Bruxelles. Și acolo își exprimau proiectele sau informau opinia publică cu privire la proiectele autentice despre unitatea pe care o doreau românii. Da. Au căzut ăștia domnitorii și poarta ce a făcut? A numit doi locținitori. Erau numiți caimacani. În Moldova se chema Teodor Balș și în partea asta, în țara românească, Grigore Alexandru. Dar în țara românească au mai fost și eu mai fost. În schimb, în Moldova a fost Jale. Și cu asta și închei, că vă povestesc amănuntul ăsta siropos. L-am găsit în cercetările domnului Adrian Bușu de la Râmnicu Vâlcea, care a studiat foarte mult documente de la serviciile secrete, apoi colegului de catedră, am fost colegi o perioadă, domnului Sorin Oane și domnului Dumitru Lovin. Ei au cercetat aceste documente într-un mod extraordinar la Râmnicu Vâlcea. Și vă spun așa, Teodor Balș a fost racolat de poartă și s-a promis domnia pe viață dacă reușește, ca în Moldova, să împiedice unanimitatea votului pentru unire. Păi atât a trebuit. Numai că acum intervine biserica foarte decisiv. De acum, din acest punct, intervine biserica decisiv. Mai ales că biserica era un factor de decizie și de opinie. De multe ori când ieșea mitropolitul, cum e și astăzi foarte mulți teleevangheliști pe la noi, că vine sfârșitul lumii, face nu știu ce, să învârte soarele nu știu cum și așa mai departe. Nu-i credeți. Gândiți cu propria mente, vedeți dincolo de ce se vede. Dumnezeu e mai mult decât lucrurile astea senzaționaliste, livrate, manipulatoare. Dar mitropolitul atunci era difinizat în Moldova. Vă aduc aminte că Moldova, Mitropolia Moldovei, încă dintr-un document din 14 septembrie 1386 numit Tesis Nea, era recunoscută ca mitropolie cât de cât de sine stătătoare de Patriarhie Ecumenică. Iar apoi, în secolul XVI, prin 1598, sub domnitorul Gheorghe Movilă, a fost recunoscută o oarecare autocefalie a Mitropoliei Moldovei față de Patriarhie Ecumenică. O să vedeți ce importantă e chestiunea asta. Cine era mitropolit al Moldovei în vremea respectivă? Sofronie Miclescu. Și la asta trebuie să ridicăm o statuie până la un anumit punct. Sofronie Miclescu, inițial, a fost împotriva unirii. Mitropolitul, știți din ce cauză? Pentru că adiotanții antiunioniștii spuneau, dacă tu susții unirea Moldovei cu țara românească, Mitropolia Moldovei va fi redusă la rang de episcopie și ca în mitropolie s-a terminat filmul, acolo va fi mitropolitul primat și am terminat cu măririle voastre de mitropolie aici. În schimb, un ambasador extraordinar la Iași, Victor Plas, unii spun Palas, el în documente e Plas, ăsta a fost extraordinar, a stat de vorbă cu mitropolitul Sofronie Miclescu și a explicat, domnule, toate acestea sunt niște răutăți, n-are cum să desfințeze mitropolia. Pe urmă, mitropolitul Sofronie Miclescu a devenit cel mai fervent susținător al unirii și cel mai mare adversar al caimacanilor.
I s-a cerut imediat lui Sofronie Miclescu să facă împreună cu nepotul său, care era stareț la Slatina, Calinin Miclescu, să facă un act de mulțumire către poartă pentru numirea lui Balș precum caimacan. A refuzat, dar pe urmă mai era o chestiune. La Congresul de Pace de la Paris din 1856 s-a dat înapoi de către puterile garante, s-a dat înapoi sudul Basarabiei. Vă aduceți aminte de teritoriile la Cahul, Bor, Grad Ismail, au fost date înapoi. Și acum trebuiau să aibă și o organizare bisericească. Și ce au zis? Păi, dar le băgăm, spune Teodor Bal, sub organizarea bisericească a episcopului Melete al Hușilor. Cine era episcopul Melete al Hușilor? Un cumpărat antiunionist, o față bisericească ce a susținut neunirea. Dar cum? Sofronie Miclescu a fost ajutată de niște personalități și fețe bisericești extraordinare. Vă aduc aminte de frații Filaret și Neofit Scriban, care înseamnă mult și în cultura românească. Filaret Scriban era profesor și director la seminarul de la Socola, iar Neofit Scriban era profesor acolo. Și au publicat foarte multe articole. Am citit câteva articole, foloasele și nefoloasele unirii, jertfă pentru unire, unirea și așa mai departe. Centrul de la Socola era unul dintre cele mai puternice centre unioniste. Treaba s-a mai stins. În 17 februarie 1857, când Teodor Balș moare, dar vine un caimacan și mai rebel, Nicolae Vogoride. Nicolae Vogoride a zis așa: eu trebuie cu orice preț să-l îndepărtez pe Sofronie Miclescu din scaun și să-mi obțin domnia pe viață. Și fiți atenți, înainte de toate trebuiau să se facă niște alegeri de deputați, adică de trimiși. Apropo de deputați, să știți că deputat înseamnă trimis al vostru, nu înseamnă ăla care călărește domeniul, știți? Înseamnă un trimis al vostru în teritoriu, da? Ca și ministru înseamnă slujitor, trebuie că... În fine, așa. Și să se aleagă niște deputați pentru a fi trimiți și în adunările ad hoc. Opa, aici lucrurile au început să se schimbe. Erau 38 de mănăstiri închinate. Știți ce înseamnă închinate? Domnitorile donau locurilor răsăritene sfinte. Muntelui Athos, Patriarhiei de Ierusalim, Antiohia, Alexandria, Muntelui Sinai. Erau 38 de mănăstiri închinate și doar 12 neînchinate. Și acum cine putea să facă parte din aceste adunări ad hoc? Puteau să facă parte mitropoliții, puteau să facă parte câte un cleric din orașul de reședință, puteau să facă parte membri din categoriile orășenești și sătești, din categoriile marilor și micilor proprietari. Și foarte vehement vine Nicolae Vogoride și spune mitropolitului: trebuie să-i scoți de pe listă pe frații Filaret și Neofit Scriban, să nu mai existe sub nicio formă pe această listă. Mitropolitul, bineînțeles că n-a fost de acord și l-a trimis pe Neofit Scriban la o comisie europeană pentru supravegherea acestor adunări ad hoc la București. Și au venit atunci, nu v-am mai spus care au fost cele mari puteri, dar le știți: Prusia, Rusia, Franța, Regatul Marii Britanii, Regatul Sardinia, care atunci era motorul Italiei, nu era ceea ce pare astăzi. În fine. Și au venit de la București Talleyrand al Franței, Benzi a Regatului Sardiniei și Henry Bulwer a Regatului Marii Britanii și al Irlandei. Au constatat grosolănia de imixtiune în treburile bisericii și atunci ce a zis Nicolae Vogoride? Hai să fac o altă treabă. A dus câțiva galbeni, se pare o pungă destul de substanțială, patriarhului de Constantinopol, Chiril al VII-lea. Asta cam pe 19 aprilie s-a întâmplat, 1157, și a spus: mustră-l un pic pe ăsta. Și a trimis patriarhul o scrisoare incredibilă, cu niște cuvinte care nu fac deloc cinste unei fețe bisericești la o asemenea înălțime. Spune:
Când nu ți se cuvine să te bași în treburile acestea politice, să susții tu o unire în detrimentul nostru, a patriarhiei, mamă și așa mai departe. Și să știi că așa este scris în scrisoare. Dacă nu te oprești, voi lua măsuri mult mai energice. Acum mitropolitul a răspuns foarte senin, v-am explicat că Mitropolia Moldovei avea o oarecare autocefalie. Ea depindea doar onorific de Patriarhia din Constantinopol, dar juridico-administrativ nu. Și atunci a zis, dacă trebuie să mă judece cineva, mă judecă sinodul meu de aici. Și dacă trebuie să dau răspuns în fața cuiva, trebuie să dau răspuns în fața sinodului meu, pentru că voi ați hotărât asta în secolul XVI, prin locțitorul de patriarh Menetie Pigas. A căzut și asta. Și s-a dus acum Nicolae Vogoride la niște doctori, a căutat el să scoată pe mitropolit nebun. Nu reuși nici asta. Chiar și cei care erau din partida anti-unionistă au zis că este prea de tot un Hatman, i-am uitat exact numele, se adore chiar de tot asta să scos nebune, asta e o demență de acum. Și ce i-a mai rămas lui Nicolae Vogoride să falsifice alegerile? Era singura posibilitate. Și a hotărât să se facă aceste adunări ad hoc pe data de 10-16 iulie. Așa. Dar ce a făcut înainte? I-a trimis în delegații în diferite părți pe călugării care erau unioniști, i-a trimis pe marii proprietari de pământ care erau de acord cu unirea, departe prin delegații, și pe reprezentanții orășenilor tot așa. Până când nu s-au îndeplinit voturile. Ba mai mult decât atât, când s-a observat grosolănia falsului, din 142 de deputați clerici la Iași, doar 3 au votat, din 24 la Roman, din 25 la Roman, doar 4 au votat și din 28 la Huș, doar 9 au votat. Un lucru extraordinar. Atunci l-a trimis din nou pe Neofit Scriban la București, spune, dom'le, hai, ce facem, că nu putem să rămânem așa. Și toate celelalte mari puteri, în special Rusia, Prusia și Franța, ca și regatul Sardiniei, au spus așa, trebuie neapărat să le invalidăm dacă noi rupem legătura cu Imperiul Otoman. Și atunci a avut, fraților, loc din nou un eveniment providențial, întâlnirea de la Ausborn, din 9 august, între regina Victoria și împăratul Napoleon al III-lea Bonaparte. Și acolo, băi, ce facem? Că din nou intrăm în război, într-un război destul de mare. Și atunci, prezentându-i se dovezile reginei, au hotărât ca să invalideze adunările ad hoc din iulie 1857 și să spună să se țină din nou. Acum, de ce spuneam că au făcut cea mai deșteaptă chestie? Muntenii, prin anumite surse, vorbeam mereu cu moldovenii ca să aibă aceeași rezoluție. Incredibil. Incredibil. Aici a fost cheia, practic, și lăcatul. Și a spus, bun, când vreți să țineți adunările reformulate? Ca să le ținem și noi în țara românească, la București, tot așa. S-au adunat pe 29 august, lucrările au început la 22 septembrie și au venit cu o rezoluție identică, virgulă, cu aceea din țara românească. Ăștia toți s-au crucit. Cum nu? Identică. Adică un stat simplu, nu de natură federală, adică de natură federală cu doi domni, cu tremură, nu, un stat simplu național. Neutralitate ni s-a dat, autonomie ni s-a dat, guvern reprezentativ național nu prea ni s-a dat, că acolo trebuiau să participe membrii din orășeni, din țărani, în toate care nu prea ni s-a dat, și apoi prin străini. Hai ca să nu vă mai plictisesc, că e vorbă lungă, dar trebuie să vă spun asta. De ce prin străini? Poate să spună cineva de aici, chiar scuze, de ce prin străini? Nu găsea vreunul capabil? N-aveau românii vreunul capabil de au spus să-i prin străini? Atât de futuristică a fost viziunea acestei elite intelectuale în contextul lumii de atunci, că, doamne, prima dată unitatea, după independența. Că altfel nu mai rămâne nici unitatea. Și cum ne menținem independența?
Păi nu ne menținem independenți cu ghiță din deal, ne menținem independenți cu un prinț înrudit cu marele și puternicile case regale de atunci. Ei, aia ne asigura independența, de asta au spus prinț străin, nu oricum. Am auzit o bazaconii chiar de către unii exponenți ai tagmei mele. Nu, din cauza aceasta, prinț străin garanta și independența unității, nu doar unitatea în sine. Bun. Și pe 7 octombrie au hotărât chestiunea asta, s-au ridicat toți, s-au strigat unire, unire, unire. Pe urmă și la Moldova, pe 30 septembrie, am uitat să vă spun că aceste adunări ad hoc au fost prezidate de cine credeți? De mitropolitul Sofronie Miclescu, iar în țara românească de mitropolitul Nifon Rusăilă. Și împreună au hotărât cele 5 puncte din ședința din 5 ianuarie de Iași 1859 n-a făcut parte decât Sofronie Miclescu, iar în țara românească Nifon Rusăilă. Dar pe cine credeți că a trimis să înștiințeze despre alegerea lui Cuza și în țara românească? Pe episcopul Climent al Argeșului, care ținea sub soare, așa, numai el știe cum a călătorit până acolo, și a spus, uite, te-am ales și în țara românească. Alegerea asta a lui Cuza, aparte că a fost providențială, a fost și o chestiune din nou foarte deșteaptă, pentru că Austria a spus așa, vă lăsăm să vă uniți, dar totuși cu 2 domnitori. Dar nu am prevăzut nicăieri că nu poate să fie aceeași persoană și în țara românească și în Moldova. Și au fost puși în fața faptului împlinit. Cine era Cuza? Un anonim. Și cu asta închei, ca să nu adormă nimeni. Așa, vă spun doar așa. Toată chestiunea cu falsul adunărilor ad hoc din 1857 a fost pus în discuție printr-o chestiune foarte delicată și inedită. Nicolae Vogoride era căsătorit cu cocuța Vogoride, Ecaterina Enache, parcă. Cocuța Vogoride era îndrăgostită de nimeni altcineva, asta nu e o telenovelă, este un lucru de Alexandru Ioan Cuza, care era pe atunci mare prefect pe la Fălticeni, pe acolo, așa. Și fiind îndrăgostită de el, Cuza i-a spus așa, Doamne, desecretizează-ne corespondența lui bărbatul tău și rămân cu tine. Lucru consemnat în jurnalul lui Cuza. Lucru pe care l-a și făcut femeia, pentru că îl iubea pe Cuza. Era și un bărbat prezentabil, nu a fost cel mai cuvinte în viața morală, oricum. A desecretizat corespondența și pe urmă a fost și publicată în presa internațională. Atât a trebuit că de acolo a crescut Cuza, el fiind un anonim. De exemplu, când s-au ales domnitorii în Moldova, candida Vasile Alexandrii și Mihail Cogălnicianu. Vreau să vă spun că din 60 de voturi, Mihail Cogălnicianu avea vreo 24, Alexandrii vreo 17. Nu s-au înțeles între ei și au zis, trebuie să găsim pe cineva. Și Cuza era la un joc de cărți, într-un restaurant, îmi scapă numele în ea și au făcut ăștia acolo un fel de muzeu. Era acolo și vine unul de la aparat și spune, vezi că te-au pus domnitor, trebuie să vii acum. Și așa a ajuns Cuza acolo, într-un mod providențial, pe urmă și-a luat rolul în serios. Iar în țara românească a candidat Barbu Știrbei, care era iubit de o parte din munteni, mai ales, uitați, în Râmnicu Vâlcea, a făcut zăvoiul, o mare parte din oraș care era doar o mlaștină. Era iubit de vâlceni, avea destule mari șanse să ajungă și apoi a candidat cu Nicolae Golescu. Familia Goleștilor reprezintă ceva deosebit pentru politica românească. Mulți au ajuns oameni de stat și ăsta, Nicolae Golescu, a ajuns la un moment dat prim-ministru și așa mai departe. Și la un moment dat au zis, păi dacă ăștia l-au ales în Moldova, hai, stați cu minți, să-l alegem și noi ca să definitivăm ceea ce v-am spus, unirea unității
Sunt și alte lucruri interesante de vorbit. Mă opresc aici, vă mulțumesc pentru că m-ați ascultat și să ducem mai departe unirea unității. Mulțumesc, să ducem mai departe unirea unității cât putem. Grazie mille, grazie mille. Grazie mille a tutti e spero che avete la stessa pazienza di ascoltare anche il signor Francesco, no? Francesco e Francesco. Vi auguro a tutti tanti auguri perché siamo, come ha detto la signora 2023 e speriamo davvero, vi dico, in un anno più buono dell'altro perché siamo sazi di ira, di tante cose che non vanno. Auguri a tutti e andiamo avanti.